În clipul de astăzi vom trece de la un pre-bonsai la un bonsai adevărat. Vom face al doilea step la modelarea coroanei. Primul step l-am făcut în primăvară. Cei care ați văzut clipul probabil ați înțeles că nu este o plantă definitivă, acel step nu a fost definitiv. Astăzi vom trece la finisaje și la trecerea într-un ghiveci bonsai. Voi începe prin curățarea piciorului plantei, adică nebarii. Voi elibera toate aceste mustăți care au ieșit în evidență la primul step pe care l-am făcut la această plantă în primăvară. Substratul a fost mult mai sus și deci au ieșit în evidență rădăcinile principale, dar și aceste mustăți. Toate aceste firicele sunt rădăcinile vechi, rădăcinile care au ieșit la suprafață și s-au uscat între timp. Planta nu mai are nevoie de aceste rădăcini. Trebuie să eliberăm rădăcinile groase, deci nebarii, să fie cât mai imponenți, să vadă cât mai bine. Detaliile sunt foarte importante în crearea unui bonsai. Cu cât reușim să scoatem în evidență detaliile plantei, cu atât bonsaiul nostru va fi mai frumos. Deci voi curăța cu grijă, cu răbdare, tot trunchiul, ca de altfel și nebarii, rădăcinile vor fi mult mai evidențiate, făcând să iasă în evidență aceste detalii. Odată ce am curățat piciorul plantei, nebarii, odată ce am curățat trunchiul, trec la curățirea și la defrunzirea parțială a vegetației. Voi lăsa doar atât cât am nevoie. Se trece la curățarea vegetației. Tot ce este foarte subțire se înlătură și vom lăsa doar lăstarii care sunt mai evidenți, care sunt puțin mai groși de 1 mm. Tot ce vedeți aici, toate aceste firicele subțiri, acestea se înlătură. Trebuie efectiv să lăsăm curat lăstarul ca și acesta. Acesta deja este curat, a fost curățat. Deci trecem pe la toată planta și facem această operație. Trebuie să facem cu grijă, nu trebuie să ne grăbim, trebuie să ținem cont că răbdarea este succesul în crearea unui bonsai, atât la formarea bonsaiului, dar și la cultivarea lui. Am rărit foarte mult coroana, am lăsat doar ce este necesar pentru a crea o coroană compactă, dar și cu detalii. Voi folosi acest lichid, se cheamă lichid pentru protejat șarii și jin, este polisulfat de calciu, cred că așa se cheamă. Voi trece cu acest produs, cu această soluție, pe partea lemnoasă pentru a o proteja în timp, să nu se putrezească, pentru a da un contrast mult mai plăcut plantei. Vom avea albul, vom avea verde și vom avea maro. Aplicarea acestei soluții trebuie să o facem cu grijă. Nu pentru că ar face rău plantei, dar trebuie să definim puțin detaliile. Acesta este un jin, deci acesta, continuat de un shari, un mic shari. Trebuie să facem o delimitare între partea de lemn uscată și cea vie. Deci cu o pensulă foarte, foarte subțire, nu trebuie neapărat să fie o pensulă de calitate, dar să putem să facem aceste detalii în modul cel mai ușor. Vedeți cum merg atent, să nu depășesc aceste linii care le-a creat această bucată de shari, această bucată de lemn uscat. Acest polisulfat de calciu protejează lemnul împotriva insectelor și a putrezirii lui în timp. Deci este bine să-l aplicăm de 2 ori pe an. Planta noastră va fi mult mai frumoasă, această parte va deveni alb-alb, un alb cretă. Deci imaginați-vă alb, maro și verdele vegetației. Aplicarea sârmei pentru educat bonsaiul este destul de simplă, dar niciodată nu ne apucăm de acest procedeu până ce nu avem toate dimensiunile de care avem nevoie. Sunt ramuri ce au nevoie de un fir mai gros, iar anumite ramuri și lăstari care au nevoie de dimensiuni mai mici. Fiecare ramură sau lăstar are nevoie de dimensiunea lui pentru a fi educat. Un fir foarte subțire pentru un lăstar gros sau o ramură groasă ne va da probleme în poziționarea lui. Nu vom reuși să poziționăm lăstarul acolo unde avem nevoie. Primul step la această plantă l-am făcut în primăvară. Am
am legat toate ramurile groase, cele mai importante, și le-am poziționat în funcție de partea din față a plantei, cea văzută de observator. Front line. La al doilea step am legat atât ramurile principale, cât cele secundare, dar și lăstarii cei mai subțiri, aceia crescuți în acest an. Pentru a trece la pasul următor, deci după ce am sârmuit, voi schimba ghiveciul. Am ales un ghiveci ușor mai mare pentru cerințele acestei plante, pentru a-i da posibilitatea să se acomodeze într-un ghiveci bonsai, pentru că voi tăia foarte mult din rădăcini. Deci voi tăia undeva la jumătate. Operație ce se poate face în perioada rece. Începând din luna noiembrie putem să facem această operație atât de formare, tăiere, dar și schimbarea ghiveciului, deci tăierea rădăcinilor. Am tăiat mai bine de jumătate din rădăcini, aș putea spune chiar 3 sferturi. Nu este nicio problemă atâta timp cât lăsăm pământul inițial de printre rădăcini. Deci la foioase se poate elibera tot pământul de printre rădăcini, dar la conifere este puțin mai diferit. Lăsăm tot pământul care rămâne după ce am tăiat rădăcinile. Deci nu eliberăm și această parte de pământ. Pământul care este aici este un pământ de flori, pământ de ghiveci. Îl vom elibera în viitor la următoarele schimbări de substrat. Deci inițial, până când planta nu se acomodează cu noul ghiveci, cu noua dimensiune și cu noul substrat, nu putem să schimbăm și pământul de printre rădăcini. Ghiveciul este deja pregătit cu sârmele pentru a lega aparatul radicular. Voi pune puțin substrat pe fundul ghiveciului. Este în proporție de 50% acadama, iar restul avem pomice și lavă vulcanică. Pun puțin substrat pe fundul ghiveciului, fac o movilă de acest fel pentru a intra substrat și în partea de jos a rădăcinilor. Poziționez planta cu aparatul radicular, cu rădăcinile și fac aceste mișcări până ajunge aproape jos planta cu rădăcinile. După cum vedeți, se formează o colină, un fel de movilă, deci nu voi pune toată planta în ghiveci, afundată în ghiveci, pentru că am acest substrat care nu pot să mă eliberez de el. Deci pentru o perioadă de timp acest substrat, pământ de flori, va rămâne aici împreună cu planta. Leg foarte bine planta cu aceste două sârme, două perechi de sârme, una dintr-o parte, una din cealaltă. Deci planta trebuie să fie foarte, foarte bine strânsă în ghiveci pentru a avea o rădăcinare foarte bună. Dacă planta se mișcă, înrădăcinarea nu se efectuează în mod normal și e posibil ori cu prezența vântului, ori dacă vine cineva pe la noi să atingă planta, e posibil să iasă din ghiveci. Pentru că sunt ghivecele mult mai plate și sunt deschise în exterior. Când legăm planta cu aceste sârme, ne asigurăm că este foarte bine strâns. Deci luăm patentul, facem câteva răsuciri de acest fel, tragem sârmele, să fim siguri că va fi legat strâns, tragem și răsucim. Încercăm acest fir să nu fie atât de mult vizibil. Trebuie să ne asigurăm că toate părțile goale, toate pungile de aer sunt completate cu acest substrat. Partea cea mai frumoasă și cea mai distractivă este formarea lui, să-i dăm o formă. Vom începe întotdeauna cu prima ramură, cu cea de jos. Odată ce am terminat cu prima ramură, după ce am poziționat prima ramură, vom trece mai departe, imediat cu ramura următoare, cea care este deasupra primei ramuri și tot așa mai departe.
Kenupăr Sabina, plantă compactă, plantă destul de veche, aproximativ 15 ani. Am pus acest mușchi doar în scop decorativ. Eu personal nu folosesc mușchiul. Vreau să vă spun că este una dintre primele plante pe care am să le pun în vânzare în secțiunea Membership. Veți avea diferite videouri cu diferite plante pe care am să le pun în vânzare, iar cei care sunt interesați puteți să mă contactați acolo în secțiunea Membership. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!